și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să fac un episod cu Alice și Ale. Cred că am văzut un sat. Da, și am dat drumul la filmare un pic mai târziu și s-a auzit, astăzi voi face. Auci. Ai văzut un sat? Da, inițial s-a zis și bună, puteți să verificați. Ok. Uite albine. Albine? Un stop de albine. Eu stau aici. Știu că nu am mai postat, deoarece am avut treabă și au venit mulți invitați sau nu neapărat invitați, au venit la noi acasă niște oameni, persoane. Păi dar nu ar venit animale, Exact, jaguari. jaguari. Yes, ai în 3 lână. Și n-am putut să filmez, deoarece, am spus. Și asta e viața. Eu o să fac un magazin de mâncare. Bine, cred. Da, eu o să iau copaci. Iar eu mă ocup cu minereuri, aparent. Da. Da, împărțim. Da. Și Alice și-a făcut un canal de YouTube. Așa că abonați-vă, am postat deja primul videoclip. Haha. Care nu prea s-au auzit. Da, a fost bine. M-a felicitat, i-am zis că a ieșit mai rău Ca ceva rău. Da. Un episod. Ce chestii rele? Mă gândeam că ce chestii ori ieșit rele. Mai rău ca meu. Acum eu sparg lemn și eu sparg lemn. Haha, ce coincidență. Noi ca și când suntem la început de lume și ăsta e cam singurul lucru ce trebuie să-l facem când intre pe lume. Wow. În episodul trecut, dacă mai țineți minte, v-am spus că nu prea se aude, nu știu din ce cauză. Am încercat să-mi dau sonorul și mai tare, dar nu știu, nu merge sunetul de la joc. Dar asta este. Apropo, astăzi voi face un episod random, adică nu știu dacă o să continuăm cu mai multe episoade pe cum ar fi să facem o serie din asta, dar dacă vreți și voi face împreună cu fetele. Sunteți de acord? Alice, ce mai zici? Ce mai faci? Eu deja mă duc după piatră. Da, și eu, Ines deja. De unde am un iepure? Uite alt stup. Să nu le luați. Nu iau. Așa, eu sparg aici și revin când am terminat de minat și am făcut un stack sau nu știu, am găsit ceva mai interesant. Deci, Oi, de capul meu că e albine aici. Revin! Ok, am pornit. Da. Noi am vorbit pe filmarea mea, așa că uitați-vă și la ea. Să vedeți promovare, așa că mă dă fam și tu mie. Dar ți-am făcut mai înainte. Da, mai fă una. Intrați pe canalul ei. Da, probabil nu o să-l găsiți, care doar 2 abonați. Pune-l în descriere. Nu știu dacă pot. Cred că pot. Nu știu dacă pot. Orice în fine, ca să fie. Încerc. Da, e ok. Am văzut și cărbune de las acolo, fiindcă e mult cărbune aici. Am văzut mulți iepurași. Dacă vă întrebați unde este mărul pe care Pe care sau care? Care? Pe care? Da, pe care. Care l-am luat, l-am mâncat. Că mi-era foame. Chiar. Mie mi-a fost foame, Creeper. dar acum nu mai e mie. Și am văzut Creeper. Fugi! Bun, e ok. Și am văzut Creeper, virgulă, cred. Deci am pus Virgulă,
cred. Virgulă. Virgulă. Da. Și ce să mai zic? Ce să nu mai zic? Eu vă spun, cum am zis și în videoclipul, nu, am zis în videoclipul anterior, în pauza aia de 4 minute în care am uitat să dau drumul la filmare, da, că facem 100 de abonați, vă zic un lucru despre mine, facem 100 de abonați, zic alt lucru despre mine. Și uite așa, cu cât facem mai mulți sute de abonați, cu atât știți mai multe lucruri about me. About me. About me. Da. Eu încerc să mă cațăr aici, dacă nu Despre ați mine. observat. Băi! Bun. În fine, chestia îi în acest moment că eu vreau să fac piatră Și acum, what? și acum o să pun eu pauză, să fac un stack De aproape am făcut un stack. și o să mă auziți pe filmarea lui Mădă. Da. O să fie ciudat. Am găsit un râvain. Mădă! Cu U. Ok, am pus pauză și cum ziceam, mă pun să Alex? filmez. Și das că noi avem filmare încă. Uite, știu. Wow, un ecran negru. Ba nu, dar am văzut Am văzut alea Direct o cruce. din apă. Am găsit un pic de dirt. Un pic de dirt. De dirt. Ce? Jinx. James. Jinx sau James? În fine. Jinx. Da. Bă, dar ce? Bă, stai să... M-am sperat că să-mi pornesc filmarea, după aia mi-am dat seama că nu mai pic examinez că să fac un stack ca să pornesc filmarea. Așa e, Alice. Dacă nu v-ați dat seama. Da. Cum să fiu? Eu sunt drăguță și atrăgătoare. Foarte Hai că trăgătoare. Da. Dacă mă gândesc mai bine, Ale mă taci. dăi. Ce? Dacă mă Ale gândesc mai taci. bine, mă dăi. Ale taci. În fine, lasă-o pe altă chestia Ale asta. taci. Și ce mai ziceți? Ce mai faceți, fetelor? Eu minez piatră. Eu minez Bravo. chestii. Și printre care chestii aia e și fier. Apă, am dat de apă. Apă. I believe I can fly. În fine. Alice, te rog, Alice. Touch the sky. Faci. Papuci. Da. Papucii. Hai că pot să fac chestii interesante. Alice, dar tu nu mai pornești filmarea. Nu, încă n-am făcut un sac. Nu, eu am făcut. Și de-aia am pornit-o. Aoleu, deja au trecut 8 minute. Și am tăiat din filmare. Nu. Ce? Nu, bun. Nu e bun. Da, e bun. Ok. Dar totuși e bun. Gata. Eu încerc să... Eu. Yo-yo. Hai Ce? Ok, a sunat-o cineva pe Alice și de-aia am închis filmarea. Eu între timp am mai mâncat ceva, că mi-a fost foarte, foarte foame. Am văzut că am 8 iron și 25 de cărbune Da, eu am minat și am pornit filmarea. și am mult lemn. Da. Am văzut o măiță mică. Fiecare cu treaba lui. Da. Eu am 64 lemn, 28 lemn, 64 lemn, 28 lemn, 28 lemn. Da. Ați înțeles? N-ați înțeles. 64 lemn, 28 lemn, 24. 28 lemn. Wow. Dar nu, încă un 28 lemn. Scuze. Ce cu atâta lemn și cu atâta piatră sau ce-o fi. Deci, eu știu unde să-mi fac casa. Și... Dar asta va fi în episodul următor.
Da. Uitați, aici vreau să-mi fac casa, dar deci, o să mai explorez, așa, ca să descoper chestiile și poate găsesc și un sat și, nu, poate locuiesc în satul acela. Cu tot cu mine. Cu toți cu tine. Fără Alice. De ce fără Alice? Cu Alice. Așa, mă, dacă de găini ies aici. Știu că Unde mi-a... găini? Ar fi Unde Niciunde. găini? Că nu am deloc mâncare. Niciunde. Mă, dar nu am deloc mâncare. Da. bine da. că eu am mâncare. Vai. Nu știu unde sunteți, deci asta este... Spargi un copac și vezi dacă mai îi... Da. Dacă Mă îți dă dăm. măr. Mă dăm. Nu. Da. Dă-te pe la mine și dăm ceva de mâncare. Dar nu dau TP. Aia e. Avem chip inventariu. Da, cred. Cam atâta mi-a fost și mie viața, că n-am avut mâncare, mă, n-am găsit Stai. niciun animal, nici nimic. Aoleu. În fine. Bravo. Da. Cam atât a fost și cu viața lui Alice. Sperăm că v-a plăcut viața lui Alice și Alice o să moară, viața lui Alice. Și viața lui Alice e dusă pe râu. Și viața lui Alice spune pa. Stai că Nu mai încă poate nu se lega. spun. Se ține cu dinții de viață. Mă țin cu dinții de viață. Wow. Mă, nu știu, mă cu inimioară. Eu mă plimb pe aici. Am să găsesc și eu mâncare. Am văzut acolo un purcel. De ce nu I-am poți văzut alerg? 4 oi. Băi! Dar ce ale mâncare? Am 9 mâncare și 2 mâncare. Cred că e pe normal. Și cred că pe normal nu se poate muri de la... Aoleu, am 5%. Da, cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Share O și să mai prieteni. facem o serie. Da, din asta. Fiindcă e prea fain. Da, și cred că numai seria asta și seria mea de Nu, o să mai Survivor facem un single videoclip player. Survivor. Da, de ce nu? Numai Va apărea, cred că luni, săptămâna viitoare. Da, și să fiți pe fază. da. Luni, săptămâna viitoare. Și Nu cam luni, atât nu a luni, fost. nu luni. Duminică, săptămâna asta, fiindcă luni Și cam începem atât a toți fost la cu școală. videoclipul de astăzi. Cam atât a fost și cu videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut. Subscribe. Ale! Subscribe! Dacă n-ați făcut-o încă, deoarece o să pierdeți multe videoclipuri. Share! Și să trimiteți și la... Share pentru a trimite și prietenilor voștri. Și Alice nu mai zice nimica. Da? Alice vorbește. În fine, și Alice nu mai zice nimica. Și cam atât a fost și cu episodul de astăzi. stai, Nu uitați să dați un mare like, share dacă share și la prietenii voștri ca să vadă și ei. Numai ea ieri. Nu. Subscribe dacă n-ați făcut-o încă, scrieți în comentarii ce vreți voi. Și eu am fost Mădă cu Alice, cu Ale și noi ne vedem duminică! Da, noi... Duminică la Și ora... duminică la ora... Stai să mă gândesc. Stai să mă gândesc. Ale. La ora... La ce ora? La ora? La ce oră? La ora... La ora? Nu, la ora 2. La ora. Ne vedem mâine. Ne vedem Nu mâine. mâine. Duminică la ora 2. La ora. Pa!